Bună ziua, dragii noștri! Bun venit la un nou interviu din domeniul carierelor albastre. Acesta este un interviu desfășurat în cadrul proiectului Blue Generation Project, finanțat de EEA și Norway Grants Fund for Youth Employment. Proiectul este desfășurat de către asociația Team for Excellence. Îl avem alături de noi pe domnul Alexandru Strujac, care are o carieră ceva aparte, dar foarte utilă și de mare interes dezvoltării carierelor albastre. Bună ziua, Alexandru! Bună! Mulțumesc pentru invitație. Cu drag! Dacă ne poți spune care sunt conexiunile tale cu domeniul maritim? Sunt constanțean, locuiesc în Constanța, lucrez în IT, dar de mic am făcut parte din această familie, ca zic așa, tatăl meu, unchi, verișori, prieteni cu care am crescut, activând în momentul de față în industria maritimă, în diferite poziții. Unii sunt navigatori, alții lucrează prin port. Iar de curând, pentru că lucrez în IT, m-am gândit să dezvolt un produs care să îi ajute pe toți profesioniștii din industria maritimă să devină mai conectați, să-i ajute să-și dezvolte nu doar skill-uri tehnice, ca zic așa, poate chiar și soft skills, și să le oferim oportunități atât de învățare cât și de carieră. Am ajuns să lucrez și să creez acest produs pentru că, cum spuneam, am făcut parte din această lume din perspectiva de outsider, fiind conectat cu prieteni rude, și am văzut anumite situații și probleme în care ei au trecut pe cursul carierei. Și așa am ajuns să activez acum în industria maritimă, dar într-un punct de vedere mai digital, ca zic așa. Cum se numește produsul pe care îl dezvolți? Proiectul nostru se numește Simplify. Va fi o aplicație mobilă dedicată tuturor profesioniștilor, care va avea diferite features sau diferite secțiuni funcționalități pentru a-i ajuta în diferite direcții. Aceste funcționalități sunt 5 la număr. Una este cea în care vor putea să pună întrebări și să-și primească răspunsuri, să posteze poze sau videouri. Spre exemplu, dacă ești un cadet la început de drum, ești plecat în primul tău voiaj și ai o problemă cu motorul, spre exemplu, dacă lucrezi la motoare, la engine, poți să intri acolo, să pui o întrebare, iar pentru că aplicația este nișată, siguranță vor fi colegi, oameni care să poată să-ți răspundă la acea întrebare. Al doilea feature, a doua funcționalitate, va fi o librărie digitală în care toată lumea va avea acces să urce, nu doar să descarce sau să caute un document sau un manual tehnic sau orice e-book. Deci va fi construită de însăși oamenii din industrie. A treia va fi o secțiune de joburi, bineînțeles, în care vor putea accesa și vor putea aplica la joburi postate de către companii. Aici dorim să facem cât mai multe companii. Aplicația nu este doar dedicată românilor, pieței din România, deci ea va fi internațională și vom încerca să facem cât mai multe companii de pe tot globul în această aplicație. Al patrulea feature va fi un feature în care vor putea să simuleze testele pentru brevet sau diferite testări pentru anumite certificate. Și al cincilea feature va fi un feature care le va oferi niște reward-uri niște recompense pentru diferite acțiuni pe care ele vor face în aplicație, atât în zona de simulări de teste, cât și în partea de joburi sau de întrebări. Vor fi anumite acțiuni. Când zic acțiuni, spre exemplu,
că ai urcat un document în librăria digitală sau că ai luat 3 teste la rând cu punctaj peste 80%, dau și un exemplu. Iar reward-urile acestea vor fi în puncte care în final vor putea fi transformate într-o anumită criptomonedă. Deci avem și aplicația noastră o să aibă și o parte bazată pe blockchain. Deci, iată ce noi concepte le auzim acum de la domnul Strujac, de la Alexandru, de fapt, sunt niște concepte la care poate nici nu v-ați fi închipuit că ar avea legătură cu domeniul maritim. Totuși, va exista această aplicație, o veți putea accesa pe telefonul mobil, are și partea aceasta de blockchain și să știi că o să revenim asupra lor puțin mai în detaliu, ca să înțeleagă și tinerii care ne urmăresc exact cum îi ajută tehnologia să-și identifice o carieră vocațională care să corespundă intereselor lor. Hai să luăm fiecare modul în parte. Dacă ne poți spune câteva detalii, să vorbim mai pe larg de fiecare modul și gândește-te că va fi utilizat și de către cei care nu prea cunosc atât de bine domeniul maritim. Sunt la început, sunt la primul pas. Cum anume fiecare dintre cele 5 funcționalități ar putea să-i ajute pe cei care au mai puține cunoștințe în domeniu? Aplicația noastră, cred că 90% va fi dedicată persoanelor la început de drum sau poate nu cu multă experiență, da? Pentru că mă gândesc că un comandant de vas cu 20 de ani experiență nu o să vină el să pună o întrebare acolo în aplicație cum se face nu știu ce. Clar are cunoștințele necesare și sigur se descurcă în diferite situații. Însă, cei care sunt la început de drum, de fapt toate feature-urile astea au fost gândite tocmai pentru a veni în ajutorul lor. Unu, cele care vă ziceam în care pui întrebări. Am făcut o analiză și am observat că pe Facebook, spre exemplu, unde este folosit destul de des pentru a-ți găsi răspunsuri când ești la început de drum, pe lângă răspunsurile la care te aștepți să le primești, este și foarte mult zgomot, ca să zic așa, și oamenii postează orice, numai răspunsul de care ai nevoie nu-l primești. Și atunci ne-am gândit că o aplicație nișată în care doar profesioniștii vor fi acolo și pentru fiecare răspuns vor exista niște voturi. Deci tu o să pui o întrebare. Dacă oamenii care folosesc aplicația vor considera întrebarea ta foarte valoroasă din punct de vedere, nu știu, sau regăsi și ei în situația aia sau caută și ei răspunsul la întrebarea aia, vor putea să dea un vot acelei întrebări. Întrebarea, cu cât capătă mai multe voturi, ea va fi mai vizibilă mai mult timp în prima parte a paginii, ca zic așa, în aplicație și clar vor crește șansele ca întrebarea să primească un răspuns. La fel și răspunsurile primesc voturi și pentru fiecare vot și cu cât ai un răspuns mai votat, vei primi niște reward-uri, după cum spuneam. Deci cumva incentivăm pe oameni să răspundă întrebărilor și să-și ajute colegii, oferindu-le aceste reward-uri și îi ajută pe colegi tocmai pentru că poate să pună o întrebare într-un loc în care sunt alte persoane din aceeași industrie și care au trecut și ei prin aceeași situație în care ai trecut și tu, adică au fost și cândva la început de drum și își vor dori, sperăm, să-și ajute între ei semenii și colegii. Și asta e prima secțiune care este cumva și ne-am inspirat tot din domeniul IT, unde există o platformă asemănătoare doar pentru întrebări și răspunsuri, care este cunoscută la nivel internațional de toți IT-știi, este cea mai populară și folosită exact pentru situații de genul. Și a avut foarte mare succes și de acolo ne-am inspirat prin a crea această secțiune. Dacă te-ai gândit la niște topicuri de discuții? Topicile de discuție nu ne-am gândit noi acum, pentru că ele vor fi puse de către oameni în funcție de întrebările pe care le vor avea în momentul când vor folosi aplicația și o vor deschide pentru prima dată.
Deci mă gândesc că ar fi în zona de angajare, în zona de cum va fi primul zi la bordul navei, de anumite voiaje pe anumite regiuni, de vize. Chestii legate, nu știu, am văzut o întrebare, ceva de genul, urmează să plec prin compania X, ce părere aveți despre compania, dacă ați pleca și voi prin ea și să primească răspunsuri, da, vezi că acolo e bine, nu e bine. Vor putea fi puse întrebări, nu știu, ce acte trebuie în nu știu ce, dacă te duci pe nu știu ce continent. Bineînțeles, întrebările astea poți să le pui și celui prin care urmează să pleci, pentru că e obligat să-ți explice toate lucrurile, mai ales dacă ești la început, dar poate până să pleci ai nevoie să cunoști răspunsurile la aceste întrebări și poți să folosești aplicația tocmai pentru a primi răspunsurile atunci când ți le dorești. Perfect. Deci asta ar fi de prima funcționalitate. Da. A doua? A doua este cea de joburi, după cum spuneam, în care am spus că vrem să aducem cât mai multe companii ca să existe cât mai multe joburi la nivel internațional. Suntem în 2023 și acum cred că și cu pandemia nu mai e nicio problemă ca cineva să plece printr-o companie dintr-o altă țară. Nu e obligatoriu să pleci neapărat printr-o companie din România. Atât timp cât știi limba engleză, cred că oricine are șanse să se angajeze și să plece printr-o companie și din celălalt capăt al lumii, nicio problemă. Și asta este cel de joburi. E ceva basic, vor fi niște funcționalități care nu se regăsesc în anumite aplicații actuale sau platforme de genul și care vor avea scopul să ajute, iarăși să ajute oamenii care sunt la început de drum să-și găsească mai repede de muncă. Ca și feature, ca să zic așa, care vor face parte din această secțiune de joburi, vor fi feature ca auto-apply, spre exemplu, să-ți setezi anumite filtre. Mă interesează un job în funcția X, salariu între și între, pe tipul de vapor, cu tipul de motor, deci poți să te duci, e foarte granulat, poți să te duci foarte departe cu aceste filtre și aplicația să aplice automat pentru tine atunci când există un job care respectă acele filtre. Ăsta ar fi unul dintre opțiuni. Al doilea, faptul că îți creezi un profil, care este de fapt CV-ul tău asemănător LinkedIn și cu ăla vei aplica către companii. Ne fi nevoie să completezi un formular de aplicare de fiecare dată când trimiți unei companii. Încercăm și sper să reușim să acum e la modă. Da. Acum, mai nou, e la modă CV-ul realizat în Canva, prin platforma Canva. Pentru instituțiile publice rămân CV-urile în formatul standard Europass. Dacă voi veniți cu un alt format de CV sau doar completează câmpurile și pe urmă pot să ia conținutul de acolo să-l trimită mai departe către companii de crewing, v-ați gândit la treaba asta? Ei vor avea un profil care vor avea secțiuni pe care și le vor adăuga în funcție de poziția pe care o au, pentru că noi, adresându-ne industrii maritime, nu doar personalului navigant, poate o persoană care lucrează în port nu are nevoie să aibă în profil secțiuni ca sea records, da? Cu plecările pe mare sau cu endorsements. Și atunci profilul, CV-ul are niște secțiuni de bază, informații personale, experiență, tot ce este de bază și vei putea să adaugi în funcție de poziția pe care o ai secțiuni specifice, cum ar fi Sea Record Service-ul sau Endorsement sau încă două sau trei secțiuni mai sunt, în câte mi-aduc bine aminte. Deci da, nu respectăm, nu știu, un Europass sau ceva de genul. E ceva asemănător paginii de profil de la LinkedIn. Doar că este mult mai flexibilă prin faptul că poți să ți-o creezi așa cum ai nevoie. Nu ai niște secțiuni de care trebuie să le completezi forțat sau dacă nu le completezi să rămână acolo gol să vadă urât pe discontinuitate în profil. Vor putea să dea export ca să genereze un CV? Da, nu o să poată să dea export, dar își vor genera un link. Adică profilul lor va putea să fie public și vor putea să share-uiască acel link cu oricine au ei nevoie.
În regulă. Vor avea și posibilitatea să-și seteze acel link, dacă să fie public sau privat. Adică poate l-au share cu cineva și nu mai vor ca acel cineva să le vadă link-ul. Îl face privat și acel cineva nu o să mai aibă acces la acel link. Bun, deci ați văzut, dragii noștri, că acest proiect de aplicație IT o să vă fie foarte util în momentul când veți dori să vă angajați, mai ales pentru această interfață, interacțiune, de fapt, cu compania de crewing, cu viitorii voștri angajatori. Deci am aflat mai pe larg, am aflat detalii despre primele două funcționalități. Bun, cred că mergem la următoarele, care se axează mai mult pe zona de educație. Da, este cea de librărie digitală, în care spuneam că utilizatorii vor putea să urce documente. Aici ne-am inspirat tot așa din discuțiile pe care le-am avut cu prietenii și cu rudele mele, care îmi spuneau că atunci când aveau nevoie de un anumit document, spre exemplu, nu găseau cum să repare nu știu ce acolo, la motor sau neapărat, dacă vorbim de punte, la sistemul de navigație. Stăteau și pierdeau zeci de minute, ore chiar pe Google să caute acel document. Bineînțeles că noi la început nu o să avem toate resursele din lumea asta, dar ne bazăm că cu cât va crește numărul de utilizatori, cu atât va crește și baza de date cu aceste documente, pentru că ei vor putea să urce. Știm sigur din discuțiile pe care le-am avut cu persoane din industrie că fiecare își salvează în laptop, pe telefon, documente din cariera lor, da? În ultimii ani, de fiecare dată când au avut nevoie de ceva, au căutat, au găsit și le-au salvat pentru viitoare nevoie dacă e să de deschidă și credem că sharing is caring, cum se zice vorba aia, da? Credem că dacă toți cei care au astfel de documente le vor urca și le vor share-ui, vor face un bine pentru că vor scuti de nu știu cum să zic, vor scuti pe alți oameni să piardă timpul așa cum și ei poate când au avut nevoie l-au pierdut și timpul e foarte prețios pentru toată lumea. E o resursă cheie. Exact. Da, într-adevăr. Și credem că oamenii se vor ajuta între ei și vor urca astfel de documente și pentru a primi acele reward-uri, dar și pentru a ajuta pe semenii lor atunci când vor avea nevoie de acele documente. Iar tipurile de documente vor fi atât documente, un PDF sau un document Word, dar se vor putea share-ui, deci chiar și linkuri. Asta am luat mai mult din IT. Spre exemplu, eu când găsesc ceva interesant în timp ce caut pe internet și navig, ce îmi găsesc un articol care știu că mă va ajuta în viitor pentru că voi lucra la un anumit proiect, îmi salvez acel articol, îi dau save și mi-l adaug la favorite. Ne-am gândit de ce nu în aplicație oamenii dacă găsesc articole din industrie care să fie valoroase, să poată să le share-uiască și să le adauge în această librărie, să nu fie doar documente fizice, da? PDF sau poate să fie chiar și linkuri către anumite site-uri, articole de blog, etc. Am înțeles. Bun, deci cam asta ar fi cu cea de-a treia secțiune, mai pe larg. Bun. Ce ne mai poți spune despre a patra secțiune? E tot de learning, cea de simulare de teste. Aici suntem în discuții cu Ocean. Să le explicăm un pic despre ce teste este vorba. Vrem să creăm o secțiune de tip quiz în care oamenii vor putea să facă anumite teste, da? Colrec, Seagull sau orice alt test pe care noi sper să-l aducem în aplicație. Adică, de exemplu, să identifice de la distanță luminile unei nave și să... Da, vor fi puse întrebări specifice, vor fi întrebări specifice din acele bibliografii, ca zic așa, toate testele au la bază niște bibliografii și ei răspundând la acele întrebări, aceste teste vor simula examenele pentru certificări și pentru brevet, da, cu numărul de întrebări exact ca la examen, cu punctaj, cu cât trebuie să iei ca și punctaj ca să treci examenul, iar la final, prin aceste quiz-uri, prin simularea acestor examene, ei poate să învețe și să-și dezvolte cunoștințele.
ce începusem să zic era că suntem în discuții cu cei de la Ocean Technologies Group, cei care dețin Seagull și Chess și ce mai au ei în portofoliu, pentru a încerca să aducem oficial în aplicație exact întrebările și să avem întrebări cât mai apropiate și cât mai reale cu cele din examen. Perfect. Bun. Și am lămurit și această a 4-a secțiune și, în fine, ajungem la ultima secțiune, cea de-a 5-a secțiune. Cea cu reward-uri, care de fapt nu e neapărat o secțiune, ea se regăsește în celelalte secțiuni. Are un scop motivațional, de fapt, și de fidelizare a utilizatorului. Mai mult motivațional, ne-am gândit că oferind reward-uri îi putem convinge pe utilizator să învețe prin a face acele teste. Îi putem încuraja să urce documente, tocmai pentru a-i ajuta și pe alții la rândul lor. Și oferindu-le aceste reward-uri, sperăm să fie destul de atrăgătoare pentru ei ca să facă aceste lucruri, deși noi ne gândim și sperăm ca la un moment dat dorința de a-ți ajuta seminii să nu fie neapărat la bază, nu aibă neapărat la bază aceste reward-uri. Bun. Și întrebarea acum finală, cheie. Vor avea navigatorii acces liber la această aplicație? Aplicația va fi gratuită. Gratuită, asta ne interesa. Okay. Aplicația va fi gratuită, iar, desigur, în spate fiind oameni care lucrează, o echipă de 12 oameni, vă dați seama că vor fi salarii de plătit, vor fi niște feature-uri care vor fi premium, ca în orice aplicație. Când îți instalezi un joc sau orice în ziua de astăzi, ai și posibilitatea să plătești în plus pentru anumite features sau să dai unlock la anumite lucruri care să-ți facă mai ușoară folosința acelui produs. Și vom avea și noi astfel de chestii. Nu le avem încă definitivate pe toate, dar în prima fază tot ce avem acum, chiar dacă sunt lucruri care vor fi la un moment dat puse în secțiunea de premium, în prima fază a proiectului el va fi gratuit în totalitate, inclusiv cu acele feature-uri. Bun. Când crezi că va fi disponibilă aplicația și cum va putea fi accesată? Noi vrem să lansăm o versiune beta, deci nu varianta finală, la sfârșitul lui iunie, deci începutul iulie, pentru că noi vom fi prezenți la un târg din industria maritimă din UK, unde avem ca target să aducem cât mai multe companii să posteze joburi și după ce vom face acest lucru, vom lansa aplicația, deci noi așa vrem cam la începutul iulie să avem lansată aplicația. Ea va fi vizibilă și va putea fi downloadată de pe Play Store, ca orice aplicație, și vom avea și un website, simplify.com, unde utilizatorii vor putea găsi mai multe detalii la cam tot ce am zis eu acum, plus posibilitatea să descarce de acolo. Va exista un buton care va redirecționa utilizatorul către Play Store și să fie descărcată aplicația de acolo. Perfect. Mulțumim foarte mult, Alexandru, pentru că ne-ai prezentat acest instrument deosebit de util pentru generarea de noi cariere albastre și mult succes în ceea ce v-ați propus. În încheiere vă amintesc că acest proiect este finanțat de EEA și Norway Grants Fund for Youth Employment și este un proiect al asociației Team for Excellence. Ținem legătura